Salutare prieteni și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. O să vă prezint în acest nou clip o componentă esențială și deosebit de importantă, zic eu, din componența unui sistem de supraveghere video. Vom vorbi aici despre un switch PoE cu management. Ce înseamnă management? Pur și simplu avem o aplicație web a celor de la Hikvision și prin intermediul ei accesăm acest switch, iar acest switch ne poate trimite nouă informații în timp real despre rețeaua în care este instalat, topologia rețelei, monitorizarea stării dispozitivelor din rețea. Putem primi de asemenea alarme în timp real pentru dispozitivele din rețea nefuncționale, ceea ce practic până la urmă reduce considerabil costul de mentenanță și exploatare al rețelei respective. Aruncăm o privire de ansamblu asupra ambalajului în care a fost venit. Găsim pe el trecute câteva informații de ordin general. Aici, ca să ne facem o idee despre cum vine amplasat și ca să nu vă mai țin în suspans, se desface, nu a venit sigilată. Probabil că nu are sens, nefiind o cameră de supraveghere video și neprezentând risc de securitate, până la urmă nici nu trebuie să fie sigilat. Obișnuitul manual și Quick Start Guide și aici imediat avem switch-ul în sine. Foarte bine făcut, întregime metalic, ca și greutate are în jur de 550 de grame, iar dimensiunile sunt undeva între 170 de mm lungime pe 93,1 lățime cu o grosime, ca să mă exprim astfel, de 27-28 de mm. Este un switch cu 8 porturi PoE, adică prin intermediul lui putem conecta un număr de până la 8, inclusiv de 8 camere de supraveghere pe IP. Aici, în portul acesta, se introduce cablul de rețea care face joncțiunea cu routerul. Deci, pur și simplu, pe lângă faptul că prin intermediul acestor 8 porturi realizăm conexiunea de date și ne putem loga și accesa camerele respective, aceste porturi, fiind cu PoE, cu Power over Internet, asigură alimentarea fiecărei camere în parte. Un avantaj, pentru că tot ne ducem cu cablul de rețea la fiecare cameră de supraveghere în parte, dar nu mai trebuie să ne mai ducem cu încă un cablu de alimentare pe 12 V. Viteza de transfer este de la 10 până la 100 de MB pe secundă. Puterea PoE este de 14 W pe port și se poate duce, poate crește până undeva la 30 de W maxim pe port. Mulți vă veți întreba care este distanța maximă până la care putem alimenta o cameră de supraveghere video prin intermediul acestui switch. Distanța maximă până la care acest switch face față și poate alimenta cu brio orice cameră pe IP și cu Power over Internet este undeva real la 80 de metri. Dacă depășiți distanța de 80 de metri, automat trebuie să investiți și să cumpărați un injector PoE. Tensiunea de alimentare furnizată de către alimentatorul care vine în pachet cu acest switch este de 48 de V cu 2,5 A. Temperatura optimă de funcționare și de operare este cuprinsă între minus 10 și plus 40 de grade. Deci, atenție dacă îl montați undeva expus, ca să zic așa, și mă refer aici dacă optați pentru a monta undeva în podul casei sau în podul unei case sau undeva unde este frig iarna sau prea cald vara. Deci indicat ar fi să fie undeva cât de cât amplasat, unde nu sunt fluctuații mari de temperatură, iar plaja aceasta de funcționare de la minus
10 la plus 40 de grade să fie respectată. Consumul maxim, inclusiv cu PoE, este undeva la 120 de W maxim, deci dacă alimentăm un număr de 8 camere în total, consumul este undeva de 120 de W pe oră. Capacitatea switch-ului de transfer de date este undeva la 3,6 GB pe secundă. Deci un switch performant cu management care ne permite să aflăm în timp real starea rețelei și a dispozitivelor din rețea. Avem un cablu de alimentare asemănător cu cel de la un desktop și avem aici alimentatorul, destul de serios și de greuț. Aruncăm o privire și da, confirmăm aceleași date, 48 de volți cu 2,5 amperi. Destul de greu, destul de bine făcut. Vine împreună cu acest cablu de alimentare. Un echipament serios și bine făcut al celor de la Hikvision. Cam atât și despre acest echipament, acest element esențial care poate face parte dintr-un sistem de supraveghere video. Până la un următor clip, vă mulțumesc pentru vizionare, numai bine, toate cele bune!